Hei, sunt Diana Leșan și astăzi visionați emisiunea Vedetele din Moldova. Astăzi vom afla despre secretele vedetelor, viața, dar și cariera lor. Prima vedetă de astăzi este Ionel Estrate. Și-a început cariera în anul 1989. La doar vârsta de 8 ani era numit privighetoare mistriană și comparat cu Robertino Lorenti. La vârsta de 8 ani cunoștea foarte bine pianul și acordeonul, având după asta 4 ani dedicaților muzicale. A doua artistă de astăzi este Nelly Cioban, născută pe 28 octombrie 1974. Pe 14 mai în 2009 este aleasă de jurul de specialitate de Televonic să participe la concursul Eurovision, reprezentând țara Republica Moldova cu piesa Hora din Moldova. Astfel intră în finală pe 16 mai cu locul 11 și intră cu 69 de puncte. A treia artistă de astăzi este Lieta Burceanu, născută pe 24 iulie 1997, a devenit cunoscută Republica Moldova în 2016 cu piesa La nunta asta, ulterior menționându-și popularitatea cu alte piese ca în filme indiene, Când eu pe tine te iubesc. Ne vedem data viitoare. Vă doresc o zi frumoasă. Pa!